video de astăzi să vă prezint la mașină pe Nissan și nu știu unde să dar știu că este Nissan. Vă prezint ce modificări am făcut la ea. Un eleron, ca de obicei, jante, culoarea mea am ales-o pe negru, așa. O să vă prezint și interiorul. Interiorul este cam așa. Cutie automată. Ia să vedem. În bord prinde 180. Și hai să trecem și la un test drive. Ha. Stați un pic ca să-mi fac până la aici. Să luăm pe autostop. Bag. Nu. Da, nu mai bag benzină, că nu ajunge. Stați un pic că am greșit. Taxi! Îmi place cum funcționează, merge chiar bine această mașină. După cum v-am spus, este nouă. Prinde 100. Nu știu în câte secunde prinde 100. Nu am cronometrat. Au să fac. Nu știu dăm pe aici bine. Oh, nu știu că sunt de bine. Vedem că undem pe aici pe unul să-l depășim. Nu știu de ce să nu știu. Am depășit și mașina de poliție. Wow. Era să intre la mine. După cum v-am spus, este o mașină foarte bună. Cutia nu este manuală, este automată. Vreau să merg pe această stradă. În față dăm de autostradă. După tunelul ăsta dăm de autostradă și atunci putem să dăm bani. Dacă aveți poate că depășim mașina de poliție. Poate m-am spus pe autostradă și dăm bani. Adică deja e aproape de maxim. Uite, am ajuns în oraș. Să dăm pe la benzină. Am cărcat aici.
uite, are și comentul de la mine, acum am văzut. Deci, vedeți că nu am văzut când am la mașină. Cred că merg pe bună așa, acum am văzut. Hai să ne îmbăcem, apoi vă dau nici câte unde e benzinele. Nici nu știu benzinele, dar nu am să dau. Și hai să mai fac acum la sfârșit și o mică prezentare iar. Jante, modificări eleron, culoare negru, oglinzile le-am făcut. Băi frate, acesta o să fie și cu acest vlog. Nu uitați să dați un share, un like și o distribuire pe Facebook.